Domnule Vasilache, Moreniul trăiește prin fotbal, respiră fotbal și un eveniment de suflet astăzi aici pe Cricov. Memorialul Marian Pârșe plus meci de Old Boys. A fost ceva fantastic și va fi în continuare și acest meci de Old Boys. Într-adevăr, trebuie să memorăm acest lucru cu copilul nostru care a fost la Moreni, Marian Pârșe. A trecut, din păcate, el a trecut în neființă. Când putea să joace la un nivel mai mare, toată lumea suntem supărați de acest lucru și chiar mâhniți că s-a întâmplat moartea lui prea devreme. Putea să joace undeva la un nivel mai superior de Petrolul Ploiești și mai departe decât Șerif Tiraspol. Nu juca și dumneavoastră aici în meciul fostelor Glory? Din păcate, astăzi nu prea sunt în formă, nu prea sunt în... Mă bucur pentru ce se întâmplă pe stadion, mă bucur pentru cei care au fost juniorii Flacărei Moreni, mă bucur pentru cei care au purtat culorile echipei atâția ani și sunt în același timp foarte fericit pentru că astăzi se împlinesc atâția ani de când Flacăra Moreni s-a înființat, din 1922, și fiind un vechi morenar și sunt pe acest stadion de 47 de ani, să văd asemenea jucători, mai ales asemenea glorii care joacă pe acest teren. Tocmai că astăzi este o zi aniversar, orașul ăsta, oamenii ăștia, stadionul ăsta merită mai mult decât o echipă de județ. Sunt convins de acest lucru. E păcat că Moreni se află în această situație de Liga 4. Din păcate, probabil că în viitorul apropiat echipa va fi la Liga 3. Sunt convins că campionatul se joacă până în ultimele etape. Nu știu cât forță vor avea cei de la Linoasa, dar noi suntem convinși că vom promova. Nu vom promova, o luăm de la capăt și același lucru se va întâmpla în continuare.